mea este prezentă, din 13 consilieri, 13 prezenți, spun la vot procesul verbal la ședința anterioară. Dau cuvântul domnului primar să prezint ordinea de zi a ședinței. Bună ziua și bine ați venit la ședința noastră. Astăzi, pe ordinea de zi, avem 4 proiecte de hotărâre și anume. Proiect de hotărâre privind rectificarea drept local. 2. Proiect de hotărâre privind aprobarea programului cultural artistic Datin și obiceiuri de iarnă 2018. 3. Proiect de hotărâre privind aprobarea modificării prețului tariful apă potabilă și canalizare. 4. Proiect de hotărâre privind aprobarea planului anual de evoluție a taxei speciale de salubrizare, actualizat pentru proiectul Sistem Integrat de Management al deșeurilor solide din județul Bacău. Da, sunteți de acord cu ordinea de zi? Da. Trecem atunci la prezentarea lor. Domnul primar, cu permisiunea dumneavoastră a domnilor consilieri, înainte de a începe dezbaterea proiectului meu de legământ, o să-mi permiteți să mă retrag. Am o abordare astăzi și mai am de făcut câteva probleme. Sunteți de acord? Da. Sunt de acord cu toate proiectele de hotărâre cu ordinea de zi. Dar înainte să plecați, vreau să vă anunț să pregătiți pentru luna viitoare rapoartele de specialitate, comisiile și rapoartele dumneavoastră la Consiliu. Da, și ar fi un anunț sâmbătă, prin decembrie, la ora 11, am loc invitația cu ocazia acestei importante zi de ziua, am loc și centenarul, în fața Monumentului Eroilor din fața primăriei. Apoi ne vor retrage în Căminul Cultural, la Căldură, cu Afi Fric. Copiii și copiii școlicași ne vor ține un spectacol artistic cu această ocazie și noi vom specializa cu toți care vom fi acolo împreună. Și mi-aș gândi tot spune că a fost consilieri să fie prezenți, fiindcă funcționarii publici am anunțat vor fi și prezenți, preoții comunii vor fi și prezenți cu spre ei. Probabil se vor retrage la un mormântare, că am unit un băiat în Răzâncașă și sunt un mormântare. Așa și... Copii? Cămin, da, pe asta nu sunt, Cămin, asta-s toată în lumea. Și vă anunț că spunea viitoare, s-ar putea spunea viitoare, până în vineri să ne facem o ședință extraordinară, când trebuie pentru Ministerul de Dezvoltare. Un proiect de hotărâre la aprobare. Da. Proiectul de hotărâre privind... De hotărâre privind rectificarea bugetului local. Articolul 1. Se aprobă rectificarea bugetului de venituri și cheltuieli al comunei ca și pe anul 2018 la venituri și la cheltuieli cu suma de 322.000, după cum urmează. Capitolul 0702, impozit și taxe pe proprietate, 36.000 lei. Capitolul 16.02, taxe pe utilizarea bunurilor, 20.000 lei. Capitolul 30.02, venituri din proprietate, 5.000 lei. Capitolul 35.02, venituri din avens, 5.000 lei. Capitolul 36.02, diverse venituri, 10.000 lei. Capitolul 42.02.34, subvenții pentru ajutor în cărțile curgemne, 15.000 lei. Capitolul 42.02.65, finanțarea programului național de dezvoltare locală, 231.000 lei. Total, 322.000 lei. Cheltuielile bugetului local în suma de 322.000 lei sunt repartizate astfel. Capitolul 51.02, administrație publică locală, 20.000 lei. Capitolul 67.02, cultură, recreere, religie, 13.000 lei. Capitolul 68.02, asistență socială, 15.000 lei. Capitolul locuințe, servicii și dezvoltare publică, 25.000 lei. Capitolul 74.02, protecția mediului, 17.000 lei. Capitolul 84.02, drumuri și poduri, 1.000 de lei. Sănătate, 231.000 lei. Total, 322.000 lei. Articolul 2. Se diminuează veniturile bugetului local cu suma de 30.000 lei la capitolul 11.02.02, sume defalcate din TVA, pentru finanțarea cheltuielilor descentralizate, precum și cheltuielile bugetului local cu suma de 30.000 lei la capitolul 68.02, asistență socială. Articolul 3. Se aprobă lista de investiții actualizate pe anul 2018, conform anexei la prezentă hotărâre. Articolul 4. Prezentă hotărâre se comunică prefectului județului Bacău, primarul comunei Cașin și compartimentului buget contabilitate venituri, și achiziții publice, în termen de 10 zile de la data adoptării de către secretarul comunei.
Articolul 5. Compartiment buget contabilitate venituri și achiziții publice va duce la îndeplinire prezenta hotărâre. O să vă citesc lecturile motivate. Mă aduc că este mai explicită. A fost în vedere sumele care identificate și în ce sunt ele a fi bugeate, a fi cheltuite și anume. Expunerea motive. Subsemnatul Sorin Daniel, primarul Comunei Cașin și ordonator principal de credite, propun rectificarea bugetului local pe anul 2018, după cum urmează. Se majorează venitul bugetului local cu suma de 322.000 lei, după cum urmează. Impozite și taxe pe proprietate cu suma de 36.000 lei, taxe pe utilizarea bunurilor cu suma de 20.000 lei, venitul din proprietate cu suma de 5.000 lei, amenzi cu suma de 5.000 lei, diverse venituri cu suma de 10.000 lei, subvenții pentru acordarea ajutorului de încălzire cu lemne al locuinței, suma de 15.000 lei, finanțarea Programului Național de Dezvoltare Locală, extindere de reabilitare, modernizare și dotare dispensară Cașin cu suma de 231.000 lei. Se majorează de cheltuielile bugetului local cu suma de 32.000 de lei, după cum urmează. Acum, să vă notați, să fiți atenți cum se vor duce bani. Autorități executive cu suma de 20.000 lei, reprezentând cadouri pentru copii de Crăciun, pentru urători, pentru acoperirea cheltuielilor clientelor ale primăriei, precum și pentru achiziționarea unui director. La copiii noștri ne-am gândit să-i facem cadouri în primul ecosistem, din anul trecut, că făceam 12 lei, hai să arătăm să facem 20 de lei. Și că sunt singurul și să le facem să fie cadouri ecosistente, să bucuri fiecare că avem toți copiii care, nu știu dacă părinții își permit, sau își permit foarte puțin să le cumpere ceva de Crăciun. Iar pentru urători, la fel cu suma de 7.000 de lei. Anul trecut nu s-au ajuns banii și a fost nevoie să intervine din buzunar la unul și la altul, și la mine personal. Și anul ăsta, dacă a zis 7.000, dacă nu se vor cheltui 7.000, banii se vor întoarce înapoi în buget, din caserii, fără nicio problemă, se va face ce s-a întâmplat mai mult și anul trecut, la vedere, ca să nu iasă discuții. La capitolul 6.650, sănătate în cadrul de anterior Program Național de Dezvoltare Locale, extindere, reabilitare, modernizare și dotare, dispensar uman, ca și cu suma de 231.000 de lei. Deci este suma care a fost solicitată ieri, la Ministerul Dezvoltării, pentru depontare a celor lucrărilor făcute conform cu lucrările la dispensar uman. Și am prins-o după acum în buget, fiindcă s-ar părea că după 20 decembrie să nu mai lucrezi trezorerii. Așa că și la guvern a zis că banii vor fi trimiși până în 20 decembrie. Deci până în 20 decembrie vor trimite banii. Vă spun că banii pe NDR 2, vă informez că noi sunt, dar ne-au cerut la post până azi, inclusiv toți cei care avem contracte cu PNDR, să ducem situații cu lucrările executate. Va fi o tenistul guvernului, rectificare, și va da bandă în fondul rezervă. Pentru... Eu mă gândeam, mă aveam și comisitori prin direct 2, când mai era școala la Cașin, dar nici văd că ăsta părea că și gazul s-ar putea să fie tot o bază. Adică finanțarea pe gazul la gazul. Dar noi facem achiziții, asta e un tot achiziții pentru studiul fizabilitate pentru gaz, la înființare, la cuza și extindere la Cașin, și vom merge cu proiectare. Nu fi la guvern, poate vom întrebeca pe cei de la Mureși, să intre într-o colaborare cu noi, da, parteneria cu noi, dacă îi convenim și, într-adevăr, s-ar putea să avem și circa să știți cum anul ăsta s-a făcut aproape 200 brașamente la gaz în Cașă. Deci, văd și ei că lumea este doritoare de a se brașa, consumul de gaz automat pe mâna Cașă a crescut, va fi considerat în iarna asta că dați abonați și poate îi vom pleca și vom arăta că este viabil această extindere și ființare la Cuița și la Cașă extindere, da? La capitolul cultură, recreere, e suma de 13.000 de lei, din care 8.000 de lei pentru cheltuieli de executare și 5.000 de lei pentru achiziții scaunului la Biserica Dumnezeu Maicii Domnului. Părintele Paroc Iordan a făcut o solicitare prin care ne roagă să finanțăm cu 5.000 de lei achiziționarea unor scaune la Biserica Monumentului Istoric aici din centru. Eu zic că ar fi bine să îi ajutăm scaunului sau bătrânii în picioare, la biserică, la biserică, sunt puține scaunii laterale, jisul, sumesc ele și alea au proprietar. Acele scaunii nu vor avea proprietar, vor avea fiecare cum ajunge, se va așeza și va ocupa un loc și va fi o altă parte în biserică. La capitolul asigurării și asistenței sociale, cu suma de 15.000 lei pentru ajutorul de încălzire cu lemnea populară, ca locuinții. Aici sunt bani pentru cei care au ajutor social și încălzirea cu lemnei trebuie să le dăm bani cu bugetul local. Mă informați cetățenii, deci nu avem până acum la zonă călzirii la lemne și gaz, nu avem decât 23 de ce. O motiv ar fi că s-a mărit și pensia. Știți, pensia s-a făcut cea mică pensie de 650 de lei.
Și eu am rămas cu 615 lei, venitul că am văzut pentru familie. Și motivul e și ăsta, cum am gândit, bă, de ce nu vin să fac oamenii ce? E motivul ăsta că nu se mai încadrează. Că nu ne mai încadrează, nu se... Pentru aia 35 de lei care depășește cei 715, nu mai vin să facă ce, adică automat, dacă vin să le aprobă, când ai pus să le aprobă. Probabil că poate se vor gândi că la anul se modifice cuantumul ăsta de 715 lei, să fac mai mare. Poate un anul spede ar fi benefic. Poate? Poate un anul spede ar fi benefic. Nu poți lucra. Da, o să faci, nu știu, o să zic fac un anunț, ca să știți că am pus în octombrie și pe la magazin, nu știu dacă ați văzut culița, pe un caș și tot am pus anunțul. Și m-am gândit la magazin că pui un anunț, cam tot ce fac o să cumpere, o pâine, la un bidon cu ulei. Așa, iluminat public, cu suma de 25.000 lei, revii, iluminat public și decorarea comunei de fărători de iarnă. Protecția mediului, cu suma de 17.000 lei pentru plata colectării de deșeuri în octombrie și noiembrie 2018. Drumul și podul, suma de 1.000 de lei pentru finalizarea investiției de facere abilitare drum comunal 125, poliția Codbriceac, Comuna Cașe. De asemenea, se reduce bugetul local cu suma de 30.000 lei la venituri, la capitolul sumei de tratament de via. Cine sunt banii ăștia? Sunt bani care noi am solicitat la începutul anului pentru cheltuielile cu asistenții personale și persoane cu handicap. Cel un pic mai mult, că mi-au dat o mare precauție, a zis, dacă mai vin și vă fi solicitări în cursul anului. Că dacă noi la sfârșitul anului avem, duc așa, 23 de beneficiari, handicap și asistenți personali. Și într-adevăr, în cursul anului mai apărut vreo două dosare. Și atunci, dacă nu încerci și nu ai bani bucet, nu poți să-mi angajezi pe aia sau să le acorzi de ajutorul efectiv. Așa a cel mai mult, dar au avut două solicitări în cursul anului și au rămas 30.000 de lei. Cei 30.000 trebuie să-i dăm înapoi la bugetul de stat, care va fi departizat către alte localități care au nevoie. Da, asta este... și vreau să vă zic ceva, dar oricum mi-ați făcut față, mă uit aici. Să știți că cu noi suntem executați, una că se ajută, nu am noi, toate oatierurile care fac parte din adesă sunt executate, plățile la bunurile care face pe executorul judecătoresc, dar înștiințăm și adisul, deși plățile care au fost listate, cine a fost listat, și plățile în curent, care vin pe un executor judecătoresc, ei au făcut o analiză la nivelul de județ. Acum și către Ecosud, este o datorie destul de mare, adisul către Ecosud, cei care administrează grapa de gunoi. Și am făcut o analiză și am primit-o, după care nu am la contabilitate, dar vă pot spune în cap. În ce sens? Când a fost acest proiect făcut cu mari pe planul județului Bacău, s-a luat în calcul locuitorii care apăreau atunci la evidență populară. La Cași, de exemplu, noi apăreau cu 4.400. Imediat când a fost recitământul 2011, ne-am dus la 3.300 populații stabil. Așa a ieșit în urma recitământului. Automat, localul care a făcut eu și noi, a făcut lucrător cu eu și alții, în primărie de aici, i-a dat seama că nu sunt nici 3.300, că sunt și alții plecați, care văzând la școli, facultăți, au plecați în afară, și mai departe, ar fi 2.770. Noi, practic, am plătit ridicarea gunoiului pentru 2.770 de persoane. Plătim în fiecare lună, se face o sumă de 30.000 de lei, zic așa. Când a făcut calculul ei, automat că iese vreo 6.000 de lei, care e cumpărat ca și la fidatoare, la cei 4.400 locuitori și nu numai. Adunând toate aceste sume, reiese acea datorie către Ecosud. Acum nu știu ce măsuri se vor lua la nivelul de județ, pentru acest sumi nu era la noi, nu noi, era vreo 600 de ani. Răstăria Cașa a văzut că au vreo miliarde ceva, în funcție de numărul locuitori. Așa? Alții au mult mai mult. Nu știu măsuri se vor lua la nivelul de județ, fiindcă ei au făcut un calcul și calculul este la noi la Cașa, de exemplu, nu știu cum au calculat ei, dar cred că nu mint sau nu îi păcărește la cântar, zic așa să zic, este ca la 4.400 de locuitori. Este e greutate. Acum, ce vă spun? Lumea este mai puțin conștient de faptul că pune la gunoi tot felul de minuni. Și creni, și negru, și cenușii, tot felul de mâini, și pământ, și pietre, și mai departe. Automat că crește cantitatea. Nu zic că populația ca și nu este acolo de 4.400 de cu. Adevărat nu este. Vă spun că s-au dat felicitări și anul trecut, și anul ăsta s-au dat la Fuza, de exemplu, 260 gospodării, mă simt, practic, 180 de gospodării locuite. Așa după domnul s-au plecat, nu sunt acasă, oamenii s-au plecat în altă parte. Mai mult de atât, eu nu știu,
cum este la nivelul populației, sunt 4-5%. Dar sunt cei care vin și ia spațiul, neamul rude, își face un bătic și a plecat. De la lung, lucrești cu rața comunii cașii. În schimb, eu zic că nu sunt. Din când la lumea cașii, nu știu de ce am găsit de o primărie și viceprimar primat, știu statistica că am fel următor, 45 decedați, până 65 decedați, până în 20 născuți. Păi, hai să facem un calcul, să vedem cum ducem în regres cu populație. Mai sunt cei din Adrășești care migrează acolo. Avem o oprește cu migrare. Dar nu mulți din Adrășești au plătit cu cașa. Deci sunt mulți din Adrășești care au locuință acolo și au plătit tot cu oraș, că acolo mai au un apartament sau acolo. Deci cam asta ar fi informările de tot cu noi. Că până luna octombrie nu am plătit pe timp bun, fiindcă nu a plătit, nu a avut certificat digital în doamna contact. Nu a ajuns numai, e vorba să ajungi numai lui. Și vom plăti până la octombrie și suntem practic la zi. În tot noiembrie, plătim în decembrie cu bunul. Vreau să vă întreb, am văzut că nu se încasat bani pe gunoi, dar totul se plătește. Se plătește din bugetul local nu, și deci, se plătește. Știți că a fost un lucru de anul trecut. Ca să pară acele probleme la UATIU, am fi de sprijin cu dreptul contul și cu adesul. Și nu mai este cont de taxe în special. Bun, este venit, a venit. Și acolo sunt bani. Și acolo sunt bani. Este de protecția mediului. Să rechidim. Nu văd în casă la protecția mediului. Să duc în alt cont. Poate să vă explice. Să duc la primar cu partid, acolo sunt suplimente. Și să fiați să iau bani înapoi. Cu timpul tot să vă recuperează bani. A, deci exact. Da, ce faci? Dai din bucăt și recuperezi. Da, s-a făcut chestiunea asta. Știți că era blocajul, a fost blocajul de anul trecut. Cu taxa specială aia, că era contul anumit și erau blocate UAT-uri. Așa a dat posibilitatea, ca să poată să miști, să meargă... S-a dat voie, adică voie, da. Nu te lăsa da. Deci, să... Se dă din buget și se recuperează la următoare. Dar totdeauna va exista o gaură la buget. Da, stipendiază. Da, și totul vine înapoi. Și va fi așa, oricum, cu noi nu cred că se va opri acum. Cu noi se va continua. Mie asta de lei la drumuri și în Pochița, nu v-au ajuns banii care au venit de urgență de la... Da, pentru că i-au venit, de ce nu vreți și șantier, da. Stați cu încă cu da. Lucrarea s-a făcut acolo, a început lucrarea, a început urgența, a venit la prin România, încă s-a făcut 120 plus față. În cauza că i-a dat o garanție la această lucrare, că a avut proiectare, cu urgența cu garanții, și la faza lucră a constatat, dacă faci cei 200 metri de gază proiectant, la prima vehicul e posibil să o iei pe spate. Și așa omul ăsta, unul de acolo, 10 metri, vedeți, lucrarea destul de mare. Am ajuns la o proiectare... Cine a executat? Execut Aquasa, o firmă mărești. Da, da. Este cu data asta. Și la punct, la punct, la punct, să fie. Și aici la dispensat, cine a... Sofie Pietru. Da, Sofie Pietru. Și el cu ei a fost problemă cu vecinul, dar alături, cred că o să vezi lucrurile mine acasă. Ce să? Vecinul s-a supărat că nu ai venit cu clădirea lângă grajul lui. Dar grajul lui l-am găsit asta, dar știți că trebuie să vezi pe el și acolo. Și el a intrat. Eu i-am zis, da, nu i-am vrut frumos, că nu are cum să ne certăm, suntem cășunii cu toți și nu niciun nostru primar vezi nici nici. Și el a zis, bă, dar tu mai zic plătirea lângă pensare, de pensare făcut în anii 60 ceva, nu? În spatele dispensarului era un gard. Știu și eu, domnul. Era un gard în... Și cum ați spus, domnul? Și tu, un gard în Sfântura Neagră. Din șip și ele era. Dar știu, dar nu te-am văzut. Știi, domnul? Păi, de atâția patru a fost o chestie unii... Iar plătirea de petrol care îi spune, el era costul intrată... S-a plătit pentru nu-i și la ei. Și a venit la ei atunci, dacă știu la ei cu aia. Și ăștia n-au copertă, n-au copertă. Nu-i așa, pentru că au luat un pic în pod și dă-mi pod într-o magazin acolo. Dar nu așa... Nu trebuie să supere, că nu... Nu, a făcut omul de lumea, am niște mesaje mai puțin lucruri. Da. Mulțumesc frumos, doamne, dacă... Păi, dar altfel nu pot să consemne, domnule. Da, dar nu, dar nu cu asta nu spune. Dacă nu uitați... Păi, da, nu mai discutăm la sfârșit. Da. Da, și uitați expozit TV sau acum TV și o să vedeți că scrieți proces verbal cum faci. Mulțumesc, domnule. Mulțumesc, prin o tărâm privind aprobarea programului cultural-artistic dată și obiceiuri de iară 2018. Articul 1. Aprobă programul cultural-artistic dată și obiceiuri de iară 2018, conform amenit ce face, prezintă, face parte integrantă la prezenta autorului. Articul 2. Secretarul Comunei va comunica prezenta autorului compartimentul buget contabilitate de venituri și achiziții publice, primarul Comunei și prefectul județului Bacău. Programul cultural-artistic, date și obiceiuri de iarnă 2018.
Începarea sărbătorilor de aliciul de iarnă, Crăciunul, Anul Nou, Votează, au funcționat de-a lungul vremii ca momente independente de înnoirea timpului și de început de an. Pe 25 decembrie sărbătorim nașterea Domnului nostru Iisus Hristos, Crăciunul fiind cea mai importantă, dar și cea mai iubită sărbătoare a României. Intrarea sărbătorilor de iarnă se face odată cu Ignatul. Pe 20 decembrie, nașterea Domnului este anunțată la noi, în țară, prin colinde, iar primii care pornesc colindacul în dimineața de ajuns sunt copiii și tinerii. Aceștia sunt primiți de creștini cu mere, nuși, copii și cu tute, multe scutecerii lui Hristos. Acum, mai puțin se practică la noi, bănuți. Dar bănuți, mai puțin se practică astea. Copiii îndrăgesc Crăciunul și Anul Nou și nu numai pentru că știu că atunci vor primi cadouri de la toată lumea. Tradițiile pe care le respectă familiile vor rămâne și peste ani. Atunci când copiii de Moș Crăciun vor avea parfumul copilăriei și tot mai rămâne este atmosfera vieții și plină de iubire a sărbătorilor petrecute cu cei dragi. Crăciunul este cel mai bun moment pentru a învăța pe cei mici să fie mai buni și mai toleranți, să dăruiască din suflet și să-și arate dragul. Este cea mai bună lecție pentru copii despre ceea ce înseamnă Crăciunul. Cu ocazia sărbătorilor de iarnă, autoritățile publice locale organizează în data de 19 decembrie 2018 la Căminul Cultural din Crăciun, deci va fi sărbarea Miercuri. 20 este joi, 21 este vineri. Și am vrut cu doar direct să pune întrebarea Miercuri. De ce? Joi, Ignatul, foarte mulți sacrifică porcul acasă, nu vin și ar fi bine ca să fie pentru mulți unii și inclusiv copiii care au primit cadou. Așa. Căminul Cultural din Crăciun. Întrebarea Comunului de Crăciun, unde se pot desfășura activități culturale artistice, specifice sărbătorilor de iarnă, poezii, când ce colinde, de împărțirea cadourilor de Moș Crăciun. Cu elevi și colegi din Comuna Crăciun și cu tineretul Comunei Crăciun. În cadrul acestui spectacol vor fi premiați participanții, precum și copiii aflați în sală, cu un cadou de la Moș Crăciun în valoare de 20 lei. În data 31 decembrie 2018, începând cu ora 10, se va desfășura platoul din fața primăriei Crăciun, programul cultural artistic dat și obiceiul de iarnă, care constă în primirea orătorului, copiii pe școala școlară, ansamblul de tineri și seniori, grupul CETE sau formații acompaniante din muzicanți și profiți din alte localități, grupuri care interpretează jocul urșilor, jocul cape și alte liceuri ce provin din Comuna Costănești, Brătești, Dărmănești, Comănești și astfel. În funcție de complexitatea reprezentării aceștia, vor fi premiați cu sume cuprinse între 100 de lei și 1000 de lei. Premiile care se acordă în bani vor fi achitate pe stat de plată la căsăria primăriei, liderul de grup, capul de ceartă, pe baza actului de identitate și a declarației acestea cu privire la numărul persoanei care se află ca aparținut. Deci asta e programul, următorul proiect. Dacă aveți o altă întrebări asta? Sunt cu 350 sau nu mai de legea de legea publice? Da, aici nu a fost problemă. Da, nu a fost problemă. Doamna secretarul, observează de legalitate? Super. Da? Da, fiindcă n-au problemă la asta. Banii pentru datorii și obiceiuri. Banii au fost prin șerit. Am văzut că a fost, m-am reținut. Dacă trebuie să fost 350. Nu există. Sau? Nu mai legea finanțelor publice. Deci, la ultimul contul n-au fost în casă. Da? Da. Și am făcut asta. Și n-au fost problemă. Asta a fost problemă numai la sport, care a mers la noastră pe legea 61, parcă așa, nu? 69. 69. 69, da. Și 350 a mers la petrolgărează de comunii, a făcut două anunțuri și s-a făcut anunțuri, cum a mers direct noi. Bine, mi-a dus și pe asta, dar nu știu, 350. Nu știu, deci nu a fost consemnat nimic la capitolul ăsta. N-a fost consemnat în procesul, în procesul ăsta? Nu, nu, nu. Nu s-a consemnat nimic la capitolul ăsta, așa că fac și noi. Nu știu, eu nici fac și noi. Deci, de trupă, voi... Să vă spune, dar și noi putem acolo. Da, sigur. Începul nici face la fel. Până la fel, nu puteți voi încredea. Și probabil că am fost un nume mai la capitolul ăsta. O, ce am venit. Eu am crezut că fac ceva cu mașină de ce mi-e trebuit. Ceva de bani cu ce mă cap. Nu știu, cu pachet, dar știu că a făcut doar la Măbuleanu și a făcut doar la Măbuleanu. Proiectul trebuie privind aprobarea modificării prețului tarifului la apă potabilă și canalizare, respectiv aprobarea modificării prețului de conducere și transport în vederea de distribuirii apei potabile. Știți că în fiecare an se ajustează prețul începând în anul 2020. Da. Și avem așa.
Se aprobă noi tarife de serviciile publice de alimentare cu apă potabilă și de canalizare și prețul de producere și transport în vederea de distribuirea alimentară pe întreaga aia de operare, conform avizului ARFC, numărul 6.127.733 din 1.11.2018, după cum urmează. Apa potabilă produsă, transportată și distribuită pe întreaga aia, preț tarif pentru populație 4.41 de lei pe metru cub. Preț tarif pentru rețele de utilizatori, inclusiv TVA, pentru cub 4.05. Deci populația va plăti mai mult decât ceilalți utilizatori, probabil cei industriali. Canalizare curare pe întreaga aia de operare, noi nu avem, dar cei care au pot plăti 3.58 de lei pe metru cub, apă curată. Persoanele caldice și ceilalți utilizatori 3.01 lei. Articolul 2 se mandatează de potrivnicitul comunic al și Daniel Soroi Daniel și a votat favorabil prin ședința AGA, Asociația de Dezvoltare și Comunicare Platou, acest punct este pe ordine de zi. Articolul 3, prezentă o problemă a fi comunicat Asociația de Dezvoltare și Comunicare, Bacău, ADIP, instituția pe fiul județul Bacău, persoanele care zic la articolul 2, prezintă o problemă a fi adus la poștă publică, vă înțelege. Da. Cineva vorbește? Am aprobat fiecare acest dorit să iau fiecare an în decembrie cu ajutarea prețului și acum avem proiectul hotărâri privind aprobarea planului anual de evoluție a taxei speciale de sanitizare actualizat pentru proiectul sistem integrat de management al deșeului solid din județul Bacău. Consiliul local comunicat și prin ședință extraordinară din data de 29.11.2018 la care face un număr de 13 consilieri locali din 13 funcție, a fost în dezbatere. Prevederile de închidere Consiliului European numărul 1999/31/Consiliul European privind depozitarea deșeurilor transpusă în legislația națională, în hotărârea Guvernului 9349/2005 privind depozitarea deșeurilor prevederile ghidul solicitantului Acta Prioritară 2 Post-Mediu, Domeniul Major de Investiție Europeană, dotarea sistemului de integrat de management al deșeurilor și extinderea infrastructurii de management al deșeurilor, prevederi legii Serviciilor Comunitare de Utilități Publice numărul 51/2006, republicată cu modificări și conținut ulterioare. Expunerea de motivii a primarului Comunicașin, numărul 9630/27/11/2018, referează domnului viceprimar numărul 9631. Din 27.11.2018, țin seama de adresa Asociației de Dezvoltare și Comunitate de Industrializare Bacău, cu numărul 3.623.11.2018, privind aprobarea planului anual de evoluție al taxei speciale de industrializare actualizat în proiectul sistem integrat de management al deșeurilor solide în județul Bacău. În termenul punctul 36, aliatul 2, litera B și D, aliatul 4, litera C, aliatul 6, litera A, punctul 14, aliatul articolul 45, aliatul 2, litera C și articolul 115, aliatul 1, litera B, din legea administrației publice locale de 2015-2001, republicată cu modificările și completările ulterioare, hotărăște. Articolul 1. Se aprobă planul anual de evoluție a taxei speciale de sanitizare actualizat pentru proiectul sistem integrat de management al deșeurilor solide în județul Bacău, prevăzut în anexa care face parte integrantă de prezentă hotărâre. Articolul 2. Prezentă hotărâre se aplică începând cu data de 1.1.2019. Articolul 3. La data intrării în vigoare a prezentei prezente și își încetează aplicabilitatea planului de evoluție a taxelor și tarifelor ce a fost aprobat prin hotărârea Consiliului Local numărul 70 din 13.12.2010. Articolul 4. Se împuternicește domnul Soroi Daniel, având ca dată de reprezentant la Comunei Caș în adunarea generală a Asociației de Dezvoltare Intercomunitară pentru stabilizare la cost să voteze în conformitate cu criteriile articolului 1 prezenta hotărârii în adunarea generală a Asociației. Articolul 5. Prezentul autorității va comunica persoanele majoritate de articolul 4. Asociația de dezvoltare de comunicare cu stabilizare la CRO, prefixul de subacor, va fi adus la conștiință publică în condițiile legii. Deci, până la tarif. Actualizare plan de evoluție a taxei, aplicabilă după implementarea contribuției la economia circulară 1.1.2019. Avem așa. Pentru municipiul Bacău, 15.89 de lei, iar pentru restul municipiului din județ, cum ar fi municipiul mai este Oneștiu și Măineștiu,
14,99 de litri. Așa. Pentru mediul rural, la mediul momentan, la mediul rural, avem 6,82 lei. Păi de unde știu? Unde știu? 6,82 de lei. Deci la 40 lei și când plătem acum, ați dus la 6,82 de lei. Da. Asta în 2008. În 2020 se va duce la 7,54. În 2021 la 7,95 și tot va crește până în 2041. Va ajunge, da, la 3, nu mai, la metrui frumos. 11,67 de lei. Va ajunge atunci. Și la municipiul Bacău, 21 de lei va ajunge atunci. Asta e prognoză. Depinde, acum, cum influențează economia prețului și cheltuielile ca aferenții acestui serviciu. Deci, la mediul rural, ce ați timpul lor și tot. Da, deci, vă spun, da, nu votăm, nu votăm, dar dacă sau nu votați, și acum cât este? Era 4 lei și 40 de bani, fără? Da. Deci, nu ce calculuri de 4 lei. Păi aia zic. Dar planul ăsta a mai fost dacă am văzut. Da, și era o altă evoluție, dacă ne uităm în ființă de trecut, era o altă evoluție a prețului. Adică a prețului de cu... Acum e și ce se întâmplă? OAT-ul care s-a declarat, care s-a declarat, așa este, așa se întâmplă când este, cum era vorba, polvos, ca văd nicio așa, la grămadă. Suntem o asociație. Aici sunt OAT-uri care nu au plătit și au dat foarte mari sau și-a declarat foarte puțin locuitori. Față de cei viață. Și acum, urmat, acele neajunsuri, pietre care le iau pe costul sau lor, pietre, trebuie să zică ți-a de bani și să mărești prețul. Era de așteptat. În ședințele care au avut cu, și discuții care au avut cu directorul la ADES, Moldat Cetul, a zis clar, domnul primar, nu se reglementează, nu vor fi corect, toți să fie corect, nu va publica prețul. Plus că și la deșeurile, hai să facem o conștientizare la CZT-ul. Nu mai dăm, nu mai ai vrea, hai să dăm ce trebuie. A pus și este lucrurile care selectiv, se poate pleca acasă pentru sfatul FIA sau mă rog, dar care are o centrală cu dem, mai ia de acolo sau sunt la puțin băi care am fost în comun. Ca să vedeți, a ajuns la 6 lei, la 4 lei, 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 eu mărit de 50%. Deci, normal, de cam mult. Deci, foarte mult. Și așa le dobiți și acum. Sunt cetățeni, într-adevăr, cu 20-30% care plătesc la scutuan. Plătesc integral, dar tot, dar sunt care plătesc mai greu. Într-adevăr, nemulțumiți. Am avut discuții cu cineva de Pârța, am venit domnului. A venit omul și a spus că are penalități. Ce are penalități? Nu erau penalități. Și am explicat că la unul este nici de salvizare cu colțelul, nu colțelul ar trebui, mă înțeleg ca și nu se luau penalități. Până firma Adiso, Adisului Bacolo, percepe penalități. Și nu, cu voi consilierea ce-a vorbat. Probabil cineva de un consiliu local care e binevoit, fără a spus, bă, primarul a propus o ședință și-a vrut consiliere. Nu a aprobat consilierii că au vrut tine. Asta e la nivel de județ. Și cum puteți să nu aprobăm asta. Dar eu vor aproba asta. Dar acum am văzut asta probleme, dar nu aprobăm și consecinții vor fi. Nu vor mai ridica cu noi, dar noi vor plăti tot cu 4,40 lei, habar n-am. Dar nu cred. Plătit, tot plătit. Tot va fi plătit. Noi va fi că va trebui ridicat. Mai ales că acum penalitățile de la Uniunea Europeană sunt foarte mari. Fiindcă noi n-am ajuns să... Totuși am făcut cu o firmă din oraș, am făcut cu egalitate selectivă, acum o facem în presă. Și de adevăr ridic la BCA. Chiar de unde aduce, că vezi că ce se ridică. Da, să duci. Totuși facem, adică îți faci ceva, dar nu îți faci suficientul. Noi, fiecare de la fost de mediu, plătim o taxă și bani. Și plătim în fund, îți face un calcul, că deși eu, prin care zic, da, da, și a făcut cum a făcut noi, cum nu. Știi, știu cum a făcut. Acum nu mai merge, că e clar. Este o formulă de calcul, da, da. Acum nu mai ține, că trebuie să pui în spate la lista care îi scot eu. Și eu ne-am primat, că ce primat scot iară cumva. Dar să-i spui în spate acum, chip de cântat, ăstea sunt duritoare.
Nu mai merge, adică dai cu căgat, domnule, la 200 tone a fost colectat selectiv. Da, pui pârtii, dai. De dovadă, anul trecut a fost nevoit de la 2.000 lei părteam la fundul mediu, tot timpul 10.000 lei, 9.000 și ceva de lei. Și fiecare mașină care merge și duce cu noi, va duce dumneavoastră la pizzu? Da, duce, se ducă, da, cum sunt. Da, duce. Ca să puteți face. Și plus, îmi dă și cum ce ia părtea selectivă, ce ia de la punctul de cum se duce, ne dă la fel. Și aia nu-i pune în spate, este un frumos de capul și până care se scape. Nu mai merge să dai de cum era o altă cum puteam. Păi cam atât. Era cu problema de noi la Cristian Bab. S-a dus timpul de zi. Și acum, când dai cantitatea, trebuie să fii spus să-ți bată cu schimb de cântat. Cel care confirmă că, într-adevăr, a ridicat la tine selectiv. Acum, știți cum e foarte greu. Nu-i numai la noi problema asta, în toată țara e problemă. Și până orașul cu colectarea selectivă, nu cred că se face la fel. Dar nu e mult. Dar nu e mult, dar nu acum, eu aș vrea, vă spus sincer că asta e în afara ședinței și de cum închei, aș vrea rezolvarea problemei altfel. Să dea valoare la pet, să dea valoare la fund, să dea valoare la preau, prin nicio știință la parcare, spică și atunci omul o va valorifica. Încerc Marea, e un stat dezvoltat în Marea, sigur. Ca și discuții, peturile e valoare. La 4 peturi, 5 peturi, duci pe ei la magazin, la chioș și îi dau tot cu bieni, în schimb. Și încerc dacă cei care nu au nevoie de lucruri, sunt celălalt care îi place bieni, îi duce și îi cumpără și ea înapoi, deci nu-i dă bani. Îi dă un lucru, să îi dau totul și cel care comercializează comerciantul, depinde de la ce colicare. Interesant este că de la magazinul care cumpere, acolo le duce. Da. Fiecare magazin își au produse de timp. Exista în Parlament o lege a farajelor, care a dat-o și publicității. Da. Are de sticlă să fie înlocuit, care de plastic să primească. Ungile. Ce s-a întâmplat cu legea? Da, s-a aprobat, s-a aprobat legea. Și? Și intră în vigoare cu, cel puțin cu plasticul, cu pungile de plastic. Să mai comercializează. Nu știu, n-am urmărit. Dar dacă intră în vigoare, suntem obligați să le obiectăm. Da. Nu mai dai la fel. Da. Vreți cineva să mai ia cuvântul? Că tot mă nu iertați. Am o propunere. Dacă tot sâmbătă se face observarea și din copii, nu ar fi să cumpărăm o sută de baloane și să le lanseze copiii sus să țină minte. Am dat comandă, da. Am dat comandă 300 de bilete. Acum, deci, da, care nu fără că eu... Și luau și gazei baloane să se undeva unde are ei. Da, o să luăm. Și ne dădăm o copii și... Roșu, galben și apă. Roșu, galben și apă. Roșu, da? Copiii le dau drumul în curtea școlii și... Bun, ne gândim la varianta asta, e că ca cum funcționează, da. Așa, dar... Noi vrem, adică un drum dumneavoastră, eu m-am gândit, să organizăm ceva frumos anul ăsta. Nu vom organiza pastorii cu ciolan, cum dau bații, suntem și cu post. Mă gândeam să organizăm o masă care vor participa și copiii noi cu toții, cu un pește. Un găsat de pește, așa, care vreți să... Eu o să aduc acasă un vin fiert pentru ascuns, niște supe de copii. Și dacă vreți să participați dumneavoastră cu ceva, să vedeți cu nu, cu vizul așa, dacă nu, oricum îi voia, nu știu cum am văzut fiecare. Și asta unde va fi la cămin? La cămin, da. La cămin, înăuntru, va fi căldură. Va fi spectacul și cum fiecare va servi cu o bucățică de pește și... Nu e campanie electorală, nu dăm fasolul celular, nu facem fanfară. O să încerc să duc cineva cu costați și boxii, dar va trebui un stick, dar vreau un stick măcar în un laptop, o să asta, apă, da, să punem în Naționala României și ceva când cei patriotici. În 1 decembrie, nu când nici unul în un CD cu cântece patru, ce vă dau eu? Da, foarte bine. Mulțumim frumos și... Cântată de bine. Mă trebuie, da, foarte frumos, la lucet, da. Și mă trebuie cu dumneavoastră. Da. Și mă trebuie, vă va trebui unul cu imnul României. Dacă nu cu dreptul, vom găsi. Imnul ăla. Imnul României, ca să fie început. Dar această acțiune cu, o face cu cultural. Aici, la monumentul Moscova, un pic, cu preoții, cu vrea 10 de fapt, cumva, după venirii la aerul. Începe la ora? 11. Da, și cum voi retrage pe mine cultural, unii copii vor prezenta program artistic și noi vom socializa până noi cât vom putea, fiecare. Da, cam asta sunt. Da, supun la rândul meu pentru că la punctul 1, proiectul de identitate a proiectului local, cine este pentru? Cine este pentru? Abține. Supun la rândul meu pentru că la punctul 2, proiectul de privind aprobarea programului cultural artistic, dar și oficial de iarnă, în 2018, cine este pentru? Nu, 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 nu
cine este pentru.